Bună ziua de la CMT Stuttgart 2026. Eu sunt Cristian de la firma Belluna, sunt de câțiva ani în Germania cu firma aceasta și multe produse pe care le-am dezvoltat le prezint la târguri și expoziții și aici vreau să vă prezint ultima mea creație. Este un frigider de 176 de litri care înlocuiește foarte multe frigidere cu absorpție. Am ales conștient această mărime pentru că extrem de multe frigidere cu absorpție au această mărime, 124 înălțime și 52 lățime. O să vă prezint acum câteva funcțiuni importante acestui frigider. În primul rând am un ventilator intern, de fapt sunt două ventilatoare care absorb aerul cald care apare aici deasupra, în partea superioară și le împing aerul în jos de-a lungul evaporatorului, astfel încât aerul rece să fie transportat jos, mai apoi la ușă și în formă circulară de-a lungul în întregul frigider. Este extrem important lucrul ăsta pentru că suntem foarte des confruntați cu o situație în care evaporatorul are o temperatură de circa minus 20 de grade, aici undeva în mijlocul frigiderului am, să zicem, 0 grade și în ușă am plus 15 grade. O distribuție îi spun neechitabilă sau inegală a frigului duce la un consum ridicat și la un confort scăzut, pentru că te trezești că salata care o ai în spate e congelată și berea care vrei să o consumi e prea caldă. Da? Lucrul ăsta nu mai este posibil în cazul nostru pentru că distribuim acest aer rece permanent. Bineînțeles că ventilatorul se oprește în momentul când am deschis ușa, logic. Altă chestie importantă care am introdus-o aici este o încălzire direct pe evaporator. Această încălzire se pornește odată la 24 de ore și 10 minute generează o căldură, 10W, îndeajuns ca să topească stratul de gheață care se formează pe evaporator și astfel obțin acest numit no frost, efectul no frost. Extrem de important pentru că gheața care se formează acolo acționează ca un izolator termic și nu îi permite frigului să vină la alimente. Pentru mine a fost important să introduc și lumina albastră, asta este un adaos în plus. Haideți să vă prezint și partea de jos, pentru că asta mi-a fost extrem de important pentru ergonomia folosirii frigiderului. Majoritatea frigiderelor au congelatorul în partea superioară, asta înseamnă că ca să am acces la frigider trebuie să mă aplec tot timpul. Este complet neergonomic. În afară de asta, un alt motiv important pentru care congelatorul este jos și l-am format în formă de sertar este faptul că pot să-l umplu complet. Având o ușă, riscam să-mi cadă lucrurile de aici, dar în vreme ce aici pot să-l umplu complet. Am și separație între compartimente dacă am diferite mărimi ale alimentelor. În afară de asta, pot să setez congelatorul drept frigider, pentru că nu tot timpul am ceva de congelat. Să zicem că am doar alimente care trebuie ținute doar în frigider. Ce fac cu congelatorul în mod normal? Ori îl las gol, ori pun în el lucruri care de fapt nici nu am nevoie de ele. Dar în cazul ăsta, dacă am două opțiuni să setez temperatura separat în congelator și în frigider, sunt în stare să setez o temperatură jos care îmi convine. Sau, dacă nu am nimic de congelat, ce fac atunci? Îl opresc, pentru că e posibil. Da? La fel și sus, temperatura este individual setabilă, să zic așa. Da? În plus, la congelator am mai adăugat o funcțiune. Compresorul generează mie căldură și gazul refrigerant care este cald îl plimb pe aici prin marginea asta, peste tot. De ce? Din două motive. Primul motiv, ca să răcesc acel gaz refrigerant, dar căldura care o generez, să zicem, gratis, o folosesc ca să țin garnitura tot timpul flexibilă și un pic călduță. De ce? Pentru că altfel ar îmbătrâni mai devreme, ar deveni rigidă, s-ar rupe și, un alt motiv important, ar apărea condens pe aici care ar duce la o
neetanșeizare, să zic așa, a ușii, ce va permite aerului de a intra și să apară congelarea prematură, să zic așa, da? Hai vină și în spate că vreau să-ți arăt niște lucruri. De exemplu, am aici două ventilatoare care le-am montat împreună în sistemul push-pull. Asta înseamnă că cele două ventilatoare sunt în stare să creeze o aerisire mult mai eficientă, pentru că nu mai există acele turbulențe care se creează când au un singur ventilator. Ventilatoarele au o turație mult mai mică decât ar fi fost necesar la un condensator cu un ventilator. În plus, am instalat aici un condensator multicanal, așa se numește, sunt foarte multe, vin aici să-ți arăt mai întâi cum ar arăta în mod normal, ar arăta așa niște conducte, da? E o singură conductă, o singură țeavă, să zic asta. În vreme ce la condensatorul multicanal am mai multe canale, nu știu dacă se vede bine aici pe cameră, mai multe canale care împreună, chiar dacă sunt mai subțiri, suprafața lor totală este mult mai mare, cu 250% mai mare, decât la condensatorul tradițional. Dar și aici avem lamele de aluminiu care sunt concepute să disipe căldura apărută în procesul de răcire. Compresorul, unul extrem de silențios, de la firma GMCC. GMCC este cel mai mare producător de compresoare din lume, cu multă experiență. Aici pot să vă arăt ventilul care este responsabil de distribuirea gazului refrigerant între congelator și frigider. Deci este cel care e acționat de panoul inteligent din față, panoul inteligent care ce face? Nu numai că distribuie temperatura, e în stare să seteze lucruri precum histereza. Histereza este momentul în care frigiderul este repornit. Această amplitudine care pot eu să o introduc acolo în mod inteligent, astfel încât frigiderul să funcționeze mai eficient, să nu congeleze prea mult, să nu consume prea mult. Lucrul ăsta este posibil și datorită faptului că sunt în stare să setez o temperatură noaptea diferită de cea ziua sau la sfârșit de săptămână o altă temperatură decât în timpul săptămânii. Deci toate lucrurile astea sunt posibile cu nou frigider. Aici mai ar fi de adăugat țeava conducta pentru apa care este produsă în procesul decongelării. Asta poate fi montată, conectată la rezervorul de apă gri sau pur și simplu să apă pe stradă, pentru că nu este altceva decât apă distilată. Cam asta este frigiderul meu, câteva cuvinte despre preț și condiții. Îl livrăm în Germania, dar îl livrăm în toată Europa. Avem mulți clienți din România și m-aș bucura să am și mai mulți clienți, pentru că inima mea e în România încă, chiar dacă mă aflu aici. Frigiderul costă 999 de euro și oferim 5 ani garanție. Vă prezint acum aplicația cu care vă puteți conecta la frigider. Am zis mai devreme că e posibil să selectați temperatura separat în frigider și congelator. Aici avem congelatorul, pot să schimb temperatura precum o vreau, pot să opresc unul din ele dacă vreau sau pot să le opresc pe amândouă dacă vreau. Da? Din aplicație, conexia are loc cu Bluetooth sau cu Wi-Fi. În afară de asta, o chestie care mie mi s-a părut importantă este faptul că pot să programez aici. De exemplu, am un program pentru zi, la ora 8 are o anumită temperatură în frigider și o anumită temperatură în congelator, iar noaptea când dorm o temperatură, să zicem, mai ridicată, pentru că nu mă deranjează dacă berea se încălzește un pic noaptea, pentru că eu o folosesc ziua. Da? Și toate funcțiile astea împreună duc la o eficientizare a frigiderului. Eu sunt Cristian de la Belluna și vă doresc toate cele bune!